Salutare toată lumea și bine v-am găsit la primul episod din Skywars. Vadim. What? Vadim, vedeți? Pentru Vadim. Dar direct Skywars, stai să vedem unde e Skywars. Așa. Și din start vă spune că Skywars îmi place cel mai mult dintre toate chestiile astea. Deci, ia cu Creeper. Creeper, stai că explodează Creeper. Patru, 3, 2, 1. Nu mi se vede bun la PvP, dar na. Cred că e salutare oameni buni. Salutare camioane. Pentru el mă dă direct. Chestii. Chestii de tot și de tot. Așa mai meritat. Ia că direct m-am îmbrăcat. Cineva pe la noi. Cineva ne vizitează. Am eu acticorocul. M-am dus la dracu. Eu dacă crezi că îmi dau eu seama cu na. Mi-am dat eu seama, știi ce? Direct Skywars. Direct Skywars. O secundă. Da, vorbim de ziua României, mă. La mulți ani România. Mulți ani România. Dar la mulți ani România noastră. Nu când bine deșteaptă de România și clasă. Lăsați-mă în pași. Deșteaptă de România din somnul ce de morte. Cire, zganie, Machiavele. Machiavele, camionele. Cât frumoase letele. Da, să spun așa, am venit vreo 20 de minute la școală. Că 30, da, la. Uite pe față. Ia că are diamond. Și prost-i, domne. Băi, prost ăla. El să mor singur, el să moară. E repede. Dar Machiavele. Eu nu-mi-s bun la Skywars. Că nu-mi-s bun la Skywars, ăsta-i Timur. Timur, e Timur, dă dracu, Timur. Stai să omoară între ei și eu omor pe ălalt. Ce dracu. Nu, Machiavele. Fugi mie, mă, Machiavele, mă. Drew Blood. Mă, Machiavele, de ce prin ce omor? Machiavele. Nu. Nu. Ce nu fură, mă? Ce furat? Forță, dracu. Să n-are armă. Să n-are armă. Stai să-mi duc eu. Un team, fuck that you. Mă duc. Fuck you. Mamă, m-am dus.
Da, bă, nu pot. Nu, am câștigat doar de vreo 5 ori. What the... Enderman TV. Auzi la el, Enderman TV. The game will start. Time sober. Da, și azi o să fie doar, să zicem, începuturi de serii. Pentru că o să încep o nouă serie numită Survival Games. Care la Survival Games mi-e mai bun decât la Skywars. La Skywars, bă, deci nu mi-e bun deloc. Dar doar 5 chest. Am doar din ce chesturi. Atât. Oh, e bine. Am arc, e bine. Cât am arc, e bine. Atât. Așa. Leather. Că nu e așa de bine, da. Așa. Arcul. Și merg în sus. Hai să merg în sus. Asta e ultima oară când mai fac așa ceva. Ce are Minecraft, bă? Ia că nu merg. Și da. Da, bot, azi am foame. Bă, și vă probă la sport, la flotări, la sărituri. Am sărit 1,25 m și am făcut 10 flotări. Cam puțin, dar na. Da. Skywars, cel mai jucat minigame de pe. Ce trebuie să mergi să uite. Să uite la mine așa mai ciudat. Așa că nu. Nu o să vorbesc pe server, pentru că nu vreau să scriu chestii. Da. Deci, nici nu știu cum e Simon Says, nu știu. Simon Says, cam așa ceva. Nici n-am intrat pe acel minigame, niciodată. Ceva cu zice Simons. Simon Says, Simon spune, parcă mă duce aminte de ce făceam, ne jucam noi, nu știu, acum 2 ani. Ne jucam în clasă, Simon spune, și Simon spune să zicem, să nu vă mișcați sau chestii. De prima dată când nu mai da blocuri. Deci e fucking bullshit, așa să zic. Deci nu mă duc, pentru că nu risc. Deci n-am primit nici... Nenorocos. Ai, cum să nu primesc pe Doamne. Ia să mor deja între ei. Eu cred că o să stau aici, bă. Și dacă o să vină cineva sus, o să-l camionesc. O să-l camionesc. Ia că la ăla. Nu știu ce e. Bine. What the Stai că avem un gigant de frame drop. What the fuck, da. Eu mori. Vezi și că moare. Dar cană ăla cu... Hei, ia că m-am dus la dracu. Hei, Jake, mor. Ce zice? Zice că moare. Cam așa zice ăla, și nu-l ascultăm. Hei.
Deci m-am întâlnit cu Jack Frost Miner. Dacă-l știți, dar direct eu cunosc de 20 de oameni și atât. Și atât, na. Am văzut. Cam so shit-ui ăsta. Așa, mai ceva ce nu? Aici. Fac de fiecare dată, bă. O Iron Sword. Așa îmi place, așa e frumos treaba, bă. Trag în cineva. Trag în cineva, nu ăla cred că trag. Nu ăla trag, să lasă iasă. Uai, ăla și trage și cu bulgării. Ai, ăla și trage cu bulgării. Eu trag cu... Ia că mi-am pierdut. Ce vă ocupați, domne? Ce vă ocupați? Cu moral, domne. Dai să-mi dau foc. Dați puțin oameni. Dați-l, uitați-l ăla. Uite la ăla și frumos de. Numește. Dar vreau o bătaie. Da. Sper că numește așa de bun. Deși nimerez dacă trag. Uite la ăla, uite la ăla. Să vezi ce fac ăla, dă-ți dracu. Deci dacă mă omoară cineva, mă... Da, să... Camioanele tale. Dă-le dracu. Camioanele tale. Na. Și cam atât a făcut cu acest episod. O să-l încheiem amuiacă. Și sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Adică, păi vreo 30 minute. Când o să pun și survival. Tip dracu. Noroc.